Masa pentru drujba Parkside este gata. Aici se prinde drujba, partea din spate cu cele două șuruburi, la care această baretă, la care este atașată clapeta pentru accelerație, care funcționează atunci când lemnul apasă aici. Lemnul apasă puțin aici, clapeta se ridică și se accelerează drujba. Deci partea din spate se fixează aici, o fixare la mijloc, la mânerul cu care se ține cu mâna stângă. Aici intră, frumos, se fixează și al treilea punct de fixare este în acest șurubel în care se prinde lama de la drujbă, care lama în față are un orificiu mic. Asta este evacuarea, la care pot să atașez un sac. Masa este basculabilă, ea se prinde cu două foraibere. Se desface asta pentru alimentare cu benzină și cu amestec. Masa se ridică cu drujbă cu tot, se alimentează. Ăsta este cablu de accelerație, este un cablu de la capotă de la un Logan. L-am tăiat, l-am adaptat și l-am fixat aici. Pac, drujba se dă la loc, se fixează cu foraiberele, masa se basculează pe cele trei balamale solide, ea este legată bine, nu se mișcă, este rigidă, funcționează perfect. Asta este tot. Mai facem o privire de ansamblu. La lucrare a asistat și Rona. Bravo, Rona! La revedere!